Da. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Mă numesc Tiță Constantin și să vă explic cum am făcut-o, bă, frate. Eram în luna mai și vine unii și bă, gata, că ai făcut, că ai nenorocit, că aia, și m-a băgat într-un program de ăsta. Și spune mie vilul ăsta, băi, eu tot trebuie să schimbi istoria omenirii. Da, mă? Bă, frate, și pe și nu m-am pus eu să scriu și ziua și noaptea, și ziua și noaptea. Scriam programe, fel de programe, le modificam, până a ieșit originale. Și acum vine mafioții și spune, tu afară. Mă duc la aia la guvern rus, fac ce fac pe acolo și dreg, se supără afară. Iar mă înjur, iar mă supăr, iar mă enervez, iar mă duc peste ei. Iar mă primește acolo, iar fac ce fac, iar mă aia afară. Păi de câte ori afară, mă, frate? Afară, afară, afară. Și până acum așa recent a fost ăsta Iohannis la Consiliul European, le-am trimis acolo și 33 de programe. 33 de programe și din care astea 33 de programe au fost adoptate de Comisia Europeană cu 80 de miliarde. Și atâta 4 proiecte de astea. Ăștia din Italia au făcut, nu știu câte programe au făcut, de a costat programele alea 200 de miliarde. Păi eu dacă nu le făceam nici pe alea, ce făceai, bă, vrabiuță mică în gard, subțirică la mijloc, trebuie să o puși și nu e acolo. Acum așa spune ăștia de la președinții Iohannis Werner și cu guvernul meu, afară iară. Băi, lasă-vă afară iară. Și le-am arătat, le-am făcut program, că mi-a tăiat la Uniunea Europeană, mi-a prins bugetul. Bugetul e 80 de miliarde, planul care trebuie să se implementeze pe fiecare proiect. Și le-am zis, le trimit acum așa, le-am zis, frate, până aici, gata. Vrei programe, vrei bugete, 80 de miliarde, comision, retur înapoi comision. Gras, rău de tot, dar nu îi fac eu pe ăștia, nu le dau nimica. Nu le dau bugetul de la Uniunea Europeană, nu le dau nimic, o să pui și bugetul ăla pe... Mi se pare că l-am și pus pe video, pe YouTube ăsta. L-am pus, dar un mic fragment din el așa, să le arăt la flyer cine este Boșu. Eu le-am făcut programe, eu le-am făcut tot, acum așa vine la mine să-i ajut să câștige alegeri. Păi ce sunt eu aici și alegeri pe voluntariat? Lasă că îi pun eu la punct, ușor, așa. Ei credeți că s-a găsit hoțul cu ăla, cum îi spune, hai bine, las-o așa că mă gândesc. Să vezi ce le face moșul. Ei zice că e șmecher, e talentat, are școala vieții făcute, are pe dragul lui e bun de nimic niciunul. Dacă te uiți la ei ce programe și ce prostii le este din gura aia, păi să te uiți la mine, să te uiți în programele mele, în arhiva mea, să vezi tu programe ce am făcut eu acolo și pune-i pe ei, parlamentari, miniștri și dracu mai fi pe acolo să facă și ce am făcut eu. Dacă nu este bombă cu neutron, catastrofă nucleară, de mama lor, cu școala lor și cu învățământul lor. Da. Păi eu până să ajung aici și de 7 ani de zile mă bag ăștia numai în elev, student. Ba lasă-mă dracu cu studenția ta,
un an, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ani de studenție. Eu nu mai pot atâta studenție. Student la Harvard. Universitate Press. Harvard. University Press. Da. Acolo sunt eu școlit. Deci acolo am fost eu școlit și de acolo și eu am venit cu ideile astea și le-am făcut programele astea. Dar nici nu recunoaște eu, ci că eu am făcut program, eu îl bag în Parlament, eu votez, bă, te stai liniștit, bă, tu în bancata, de unde ai făcut tu așa ceva? Nu? Fă și mie un program de memoria ta, de mintea ta, îi scrie și mie pe foaia acolo, așa, o te deranjeze, vine, scrie și un program de mintea. Vedem ce dracu este de acolo, de mintea aia ta, coaptă, cu 12 clase, liceu terminat, bac, asta, facultate făcută, să vedem ce este de acolo, așa. Care e mai tare? Hmm? Ok, hai că vă las acum că am puțină treabă, dar mai revenim și mai discutăm. Mai revenim și mai discutăm. Creșterea nu e bun de nimic. Ok, Paul. Ciao.